Bine v-am găsit din nou, gospodine hărnicuțe! Astăzi facem fursecuri în formă de nuci, dar și în formă de ghinde și ciupercuțe și sunt umplute cu o cremă foarte rapidă. Pentru că nu am vrut doar ceva care să arate frumos, ci realmente un fursec fraged și delicios, am încercat o mulțime de rețete până să o găsesc pe cea mai bună. Și am să vă dau imediat. Ingrediente. Pentru cojile de fursecuri: 200 de grame de unt, 82% grăsime la temperatura camerei, 50 de grame de untură, un ou întreg și 2 gălbenușuri, 125 de grame de zahăr pudră, 3 pliculețe de zahăr vanilat, aproximativ 500 de grame de făină, 6-7 grame de praf de copt, un sfert de linguriță de sare, o linguriță de răzătură de portocală. Pentru umplutură: 200 de grame de ciocolată amăruie cu 45% cacao, 150 de grame de ciocolată cu lapte, 30 de ml de rom, și aici mă refer la băutura alcoolică, nu la esență, 90 de ml de lapte gras și 130 de grame de nuci întregi sau tocate mărunt. Mai întâi să ne ocupăm de umplutură, care va fi gata cât ai zice pește. Folosesc 200 de grame de ciocolată amăruie cu 45% cacao și 150 de grame de ciocolată cu lapte. Deasupra adaug 90 de ml de lapte gras și 30 de ml de rom. Dacă nu doriți alcool în umplutură, înlocuiți tot cu lapte, la care adăugați esență de rom după gustul vostru. Se pune castronul la microunde 1 minut și 20 de secunde sau cât se înfierbântă laptele. Apoi omogenizăm bine. Veți obține o cremă destul de subțire. Nu vă faceți griji, însă se va îngroșa foarte mult ulterior. Trebuie doar lăsată peste noapte la temperatura camerei sau o oră-două la frigider. Dacă vreți tot acum, mai puteți adăuga 130 de grame de nucă măcinată, dar eu nu am să fac asta pentru că am alte planuri cu nuca, veți vedea mai târziu. A venit rândul aluatului. Am aici 200 de grame de unt cu 82% grăsime. Este foarte important să respectați procentul de grăsime. Dacă puneți unt cu mai multă apă în el, veți fi forțați să adăugați prea multă făină și fursecurile vor ieși tari. La el voi adăuga 50 de grame de untură. Nu este nevoie de mai multă. Dacă puneți exces de untură, fursecurile vor ieși prea sfărâmicioase. Aici am un ou întreg și 2 gălbenușuri puse împreună. Dragi albinuțe, vă rog mult, știu că veți fi tentate, dar nu puneți 3 ouă întregi. Exact ca în cazul untului cu multă apă, albușurile în exces obligă la făină multă în aluat, adică veți obține fursecuri tari. Următorul ingredient este zahărul pudră. Am experimentat cu diverse gramaje, iar 125 de grame mi se pare rația perfectă. Mai pun 3 plicuri de zahăr vanilat. Dacă decideți să folosiți esență de vanilie în loc, măriți cantitatea de zahăr pudră cu 25 de grame. Am să mai pun o linguriță de răzătură de portocală de la Borcan. Se poate omite, dar chiar dă un gust foarte bun, deci aș recomanda să o folosiți. 6-7 grame de praf de copt și un sfert de linguriță de sare. Amestecăm bine. Se poate folosi și mixerul de mână, dacă vreți să meargă tărășenia mai repede. Acum trebuie să adăugăm făina, dar nu toată odată. Adaug mai întâi cam 3 sferturi din ea și o încorporez bine. Cantitatea de făină nu este fixă. O să vedeți că variază puțin de fiecare dată când faceți rețeta, pentru că depinde de umiditatea celorlalte ingrediente pe care le-ați folosit. Când devine foarte greu de amestecat cu spatula, ne folosim de mâini și adăugăm făină tot mai scârcit, ca să nu riscăm să punem mai multă decât trebuie. Când aluatul nu se mai lipește deloc de mâini, dar este încă foarte moale și pliabil, ca o plastilină, e gata.
Acum trebuie să fac biluțe din acest aluat. Eu știu deja că pentru forma mea, bilele trebuie să fie cam de 6-7 grame. Așa că am să proced și am să le fac pe toate așa. Dacă aveți copii sau persoane dornice să vă ajute, acum este momentul să-i chemați pentru că este o treabă migăloasă. După ce le-am terminat, am să le acopăr pentru că se usucă. Vă prezint forma mea de nuci. Are cam 2 ani și din păcate nu rămâne multă vreme argintie și frumoasă, mai ales dacă o folosiți des. Recent am cumpărat și altă matriță cu diferite forme simpatice. Îmi plac în special ghindele astea și ciupercuțele. Dar e puțin mai greu de folosit, o să vedeți imediat de ce. Pentru prima utilizare ungeți bine forma cu ulei, pe ambele fețe. Dacă este nevoie, puteți să mai faceți asta și în timp ce coaceți fursecurile. Se folosește un foc mic spre mediu, nu mare. Punem bilele de aluat în fiecare cavitate, închidem și lăsăm să se coacă. O șarjă durează cam 3 minute, dar nu e bătut în cuie. În funcție de aragazul vostru poate dura 2 minute, 4 minute. Ideea este să întoarcem matrița din minut în minut, o deschidem puțin și verificăm. Când ambele părți sunt rumenite, atunci putem să scuturăm forma pe un tocător și să scoatem fursecurile din ea. Așa arată. Cu forma cealaltă e puțin mai complicat, adică bilele de aluat trebuie să fie mai mari, cam de 9 grame, și modelate puțin după cavitatea în care le așezăm, chiar împunse puțin, altfel nu ies așa frumoase și uniforme. Și e dificil de făcut asta, mai ales când forma e fierbinte. Sunt gata și ele. Le-am aliniat aici frumos ca să vedeți mai bine formele lor. Am terminat. Din rețeta asta eu am obținut aproximativ 120 de jumătăți, prin urmare 60 de fursecuri. Cojile sunt foarte gustoase, pot fi mâncate și goale și sunt foarte fragede. Acum trebuie tunse, așa îmi place mie să zic, folosind un cuțitaș sau o spatulă mică, trebuie să îndepărtăm excesul de pe margini, acolo unde e cazul. Dacă ați porționat bine aluatul din prima, nu e mult de muncă la această etapă. Datorită faptului că fursecurile sunt atât de fragede, surplusul poate fi îndepărtat și cu mâna. Astea sunt firimiturile care au rămas. Sunt doar vreo 20 de grame și se pot amesteca în cremă. Dacă ați obținut foarte multe însă, aveți grijă câte puneți să nu faceți crema prea vărdoasă. Acum am scos și crema din frigider. Uitați cât de fermă a devenit. Dacă vi se pare că este prea tare și nu puteți lucra cu ea, o mai încălziți puțin la microunde. Umplem fursecurile acum. Pun ciocolată și acum o jumătate de nucă. Și am să fac câteva așa, simple, pentru că arată foarte bine pe platou, ca și cum ar fi o nucă adevărată. Pentru celelalte pun ciocolată pe o jumătate, o bucată de nucă, ciocolată pe cealaltă jumătate și unesc. Nu sunteți obligați să faceți așa, v-am spus, amestecați nucă măcinată în cremă dacă vreți, e mai ușor. Am vrut doar să vă arăt și altă variantă. Cam așa arată fursecurile mele când sunt gata. Nuci, ghinde, ciupercuțe și alte forme ciudate. Și nu doar arată bine, ci sunt foarte fragede și aromate și pot fi consumate imediat. Poftă bună, albinuțelor! Sper să încercați! Numai bine!